Istoria oficială ne spune faptul că marinarii au început să descopere lumea abia acum câteva sute de ani, folosind bărci din lemn și busole primitive. Dar în arhivele secrete ale lumii există hărți care sfidează orice logică umană. Cum este posibil ca o hartă din anul 1500 să prezinte Antarctica fără nicio urmă de gheață, exact așa cum arată sub calota glaciară? Cine avea tehnologia necesară spre a cartografia continentele cu o precizie de satelit într-o vreme în care noi abia învățam să navigăm? Astăzi analizăm dovezile care arată faptul că zeii au lăsat în urmă hărți stelare și terestre pe care omenirea abia acum începe să le înțeleagă. Pregătește-te pentru un adevăr care va schimba tot ce știi despre trecutul planetei noastre. În anul 1929, într-un palat din Turcia, a fost găsită o bucată de pergament care a șocat întreaga lume științifică. Harta aparținea unui amiral turc numit Piri Reis și prezenta coastele Americii și ale Africii cu o precizie uluitoare pentru acea epocă. Detaliul care a lăsat cercetătorii muți de uimire a fost desenul continentului Antarctica aflat în partea de jos a hărții. Problema este faptul că Antarctica a fost descoperită oficial abia în anul 1820, adică la 300 de ani după ce această hartă fusese deja desenată. Mai mult, harta arată uscatul liber de gheață, o stare în care continentul nu a fost de peste 10.000 de ani. Studiile moderne făcute prin satelit și radare cu mare putere au confirmat un fapt incredibil. Conturul desenat pe harta amiralului turc se potrivește perfect cu relieful muntos de sub gheața groasă de kilometri. Acest lucru înseamnă faptul că cineva a făcut măsurătorile într-o perioadă în care Antarctica era un continent verde plin de viață înainte de Marea Înghețare. Nici o civilizație cunoscută din istorie nu avea capacitatea de a face astfel de explorări la Polul Sud acum 10 milenii. Singura explicație logică rămâne existența unei civilizații pierdute ori a unor vizitatori din spațiu care au privit planeta de la o înălțime uriașă. Piri Reis a lăsat scris pe marginea pergamentului faptul că el nu a explorat personal acele locuri, ci a compilat harta din surse mult mai vechi. El menționa existența unor hărți din vremea zeilor, care se aflau în marea bibliotecă din Alexandria înainte ca aceasta să fie arsă. Asta ne arată faptul că în antichitate existau documente tehnice extrem de avansate care prezentau întreaga planetă cu o rigoare matematică de necrezut. Acele documente originale au dispărut, dar copiile lor au supraviețuit prin diverse arhive secrete, ajungând până la noi drept dovezi ale unei științe uitate de mii de ani. Stabilirea longitudinii pe mare este o problemă tehnică extrem de grea, pe care marinarii europeni au rezolvat-o abia în secolul XVIII prin inventarea cronometrului marin. Totuși, aceste hărți antice prezintă distanțele dintre continente cu o eroare de sub 1%, ceva imposibil fără ceasuri de mare precizie. Acest detaliu tehnic demonstrează faptul că autorii originali stăpâneau trigonometria sferică și aveau instrumente de navigație mult mai avansate decât tot ceea ce am avut noi până recent. Nu vorbim despre simple desene făcute din imaginație, ci despre date obținute prin măsurători fizice extrem de exacte pe care marea majoritate a istoricilor le ignoră. O altă dovadă incredibilă este harta lui Oronteus Finaeus din anul 1531, care prezintă Antarctica în întregime, cu râuri și munți care astăzi sunt îngropați sub gheață. Detaliul râurilor este crucial, deoarece prezența lor arată faptul că harta a fost făcută într-o epocă în care temperaturile erau mult mai ridicate la poli. Geologii au confirmat faptul că ultimele râuri au curs în Antarctica acum cel puțin 6.000 de ani. Cine a putut să deseneze acele cursuri de apă cu atâta precizie, dacă omul modern abia dacă știa de existența Americii în acea perioadă a istoriei oficiale? Atunci când cercetătorii au analizat centrul de proiecție al hărții lui Piri Reis, au descoperit un fapt tulburător. Harta pare a fi o fotografie făcută de la o înălțime de mii de kilometri, având centrul deasupra Egiptului. Toate distanțele sunt distorsionate, exact așa cum apare pe o lentilă de aparat foto ori o imagine luată de pe un satelit modern. Acest tip de proiecție cartografică nu poate fi realizat de la nivelul solului ori de pe puntea unei corăbii din lemn. Aceasta este dovada clară a faptului că sursa originală a fost o imagine luată din aer de la o altitudine la care doar zeii puteau ajunge în acele vremuri îndepărtate. Nici în Asia lucrurile nu stau diferit, unde există harta numită Yujitu, sculptată în piatră în anul 1137. Aceasta prezintă rețeaua hidrografică a Chinei cu o precizie care seamănă izbitor cu hărțile moderne obținute prin scanări aeriene. Sistemul de coordonare folosit pe această piatră depășește orice cunoștință geografică a chinezilor din acea epocă. Se pare că peste tot în lume civilizațiile antice au primit ori au moștenit fragmente de informație dintr-o sursă comună mult mai avansată,
care cartografia deja întreaga planetă de la un pol la altul. Este interesant faptul că centrul multor hărți imposibile se află exact pe platoul de la Giza, acolo unde stau marile piramide. Așa cum am văzut în episodul anterior, piramida este aliniată perfect spre polii Pământului. Se pare că piramidele funcționau și drept punct de reper pentru sistemul de navigare al zeilor. Aceste construcții colosale erau vizibile din spațiu și serveau spre calibrarea hărților și a instrumentelor de zbor. Totul face parte dintr-un plan global, unde geografia, construcțiile și stelele sunt legate într-un mod pe care noi abia acum începem să-l deslușim. În secolul al XIII-lea au apărut brusc în Europa hărțile numite portulane, care erau mult mai exacte decât orice hartă făcută de greci ori de romani. Nimeni nu știe de unde au apărut, oricine le-a desenat primele versiuni, deoarece ele reprezintă distanțe maritime pe care niciun marinar de atunci nu le-ar fi putut măsura corect. Se crede faptul că marinarii din zona Mării Mediteranene au găsit aceste hărți vechi în porturi uitate și le-au copiat spre a putea naviga în siguranță. Erau rămășițele unei științe de navigație care aparținuse unei lumi distruse de un cataclism global. Dacă hărțile sunt reale, înseamnă faptul că Antarctica nu a fost mereu un deșert de gheață. Unele teorii spun că scoarța terestră s-a deplasat brusc acum 10.000 de ani, împingând Antarctica spre polul sud. Acest fenomen ar fi înghețat instantaneu orașele și pădurile care existau acolo, transformându-le în relicve sub gheață. Hărțile imposibile sunt singurele dovezi care ne-au rămas despre acea lume dispărută într-o singură noapte. Ele sunt mesajele unor supraviețuitori care au încercat să păstreze memoria formei reale a Pământului înainte ca totul să fie acoperit de zăpadă și uitare. Frații Zeno au lăsat o hartă în secolul al XIV-lea care prezintă insule în nordul Oceanului Atlantic ce nu mai există pe hărțile noastre actuale. Totuși, verificările marine moderne au descoperit platouri subacvatice exact în acele locuri, confirmând faptul că acolo a existat uscat în trecutul nu foarte îndepărtat. Această precizie arată faptul că autorul hărții a văzut acele insule înainte ca nivelul mării să crească din cauza topirii ghețarilor. Este o altă piesă din puzzle-ul care ne arată faptul că istoria noastră este mult mai lungă și mai complicată decât ni se spune la televizor. Recent, cercetătorii au suprapus hărțile antice peste scanările moderne realizate de sateliții NASA. Rezultatul a fost unul care a speriat comunitatea academică. Erorile sunt aproape inexistente în ceea ce privește formele continentelor. Cum ar fi putut un om cu o barcă din lemn să știe forma exactă a golfului Hudson ori a peninsulei Florida, fără să aibă o vedere de ansamblu de la mare înălțime? Este clar faptul că sursa originală a acestor date provine dintr-o tehnologie de observație aeriană pe care doar o civilizație stelară ar fi putut să o dețină în acele timpuri. Această hartă din anul 1487 prezintă insule din Marea Mediterană care erau mult mai mari în trecut, exact așa cum arătau ele în timpul ultimei ere glaciare. Nivelul mării era mult mai scăzut atunci, iar harta specifică fidel acea realitate geografică de acum 12.000 de ani. Niciun cartograf din secolul XV nu ar fi putut să știe cum arată țărmul cu mii de ani în urmă, decât dacă ar fi avut în față o hartă originală păstrată într-o epocă imemorială. Aceasta este o dovadă solidă a transmiterii unor cunoștințe tehnice prin intermediul unor grupuri secrete de inițiați. Pentru a desena o hartă plată a unui pământ rotund, ai nevoie de calcule matematice extrem de avansate. Hărțile imposibile folosesc o metodă de proiecție pe care noi am redescoperit-o abia în epoca modernă. Acest lucru înseamnă faptul că anticii nu credeau că Pământul este plat, ci aveau o înțelegere profundă a astronomiei și a geometriei planetare. Cineva i-a învățat aceste calcule, ori le-a lăsat instrumentele gata făcute spre a putea naviga pe o planetă sferică. Zeii nu erau doar constructori de piramide, ci și profesori de matematică și geografie pentru omenirea primitivă. În anul 1559 a fost publicată o hartă care prezintă o fâșie de pământ ce unește Alaska de Siberia. Această legătură terestră, numită Beringia, a dispărut sub apă acum aproximativ 10.000 de ani la finalul erei glaciare. Haji Ahmed a desenat ceva ce nu mai existase de milenii, confirmând faptul că hărțile folosite de el drept model datau dintr-o perioadă în care oamenii puteau merge pe jos din Asia în America. Este încă o dovadă a faptului că arhivele vechi conțineau informații despre o lume care a dispărut cu mult înainte de inventarea scrisului oficial. Nu doar hărțile Pământului sunt imposibile, ci și cele ale cerului. În peșteri, cercetătorii au descoperit hărți stelare care prezintă poziția constelațiilor exact așa cum arătau ele acum 17.000 de ani. Oamenii acelor vremuri care se presupune că trăiau în condiții precare, aveau timp și cunoștințe spre a observa cerul cu o rigoare de astronom. Acest interes pentru stele arată faptul că ei nu erau doar vânători,
ci observatorii atenței cosmosului, fiind ghidați probabil de cei care veniseră de sus. Toate aceste hărți sugerează existența unei culturi maritime globale care a cartografiat întreaga lume mult înainte de fenicieni ori de vikingi. Această civilizație stăpânea oceanele și avea o rețea de porturi și faruri pe fiecare continent. Ei foloseau piramidele drept punct de orientare și hărțile tehnice spre a menține rutele comerciale deschise. Un dezastru imens a șters această lume de pe fața pământului, lăsând în urmă doar câteva pergamente copiate greșit și ruine de piatră pe care noi acum le numim monumente religioase. Dacă analizăm hărțile imposibile, observăm faptul că multe orașe antice sunt plasate pe aceleași linii de latitudine ori longitudine, formând modele geometrice pe suprafața planetei. Acest lucru nu este o coincidență, ci rezultatul unei planificări riguroase la nivel planetar. Cine a desenat aceste hărți a văzut Pământul precum un tot unitar, o sferă ce trebuia organizată și administrată prin intermediul energiei și al cunoașterii. Suntem martorii unui proiect global de energie terestră care a fost abandonat după marea catastrofă ce a lovit omenirea. Dacă acest videoclip ți-a dat de gândit, lasă un comentariu și apasă butonul de like. Adevărul despre trecutul nostru este mult mai șocant decât poveștile din manuale.